A fost bătut în centrul orașului în timp ce se plimba cu un amic. Este vorba despre un tânăr de 18 ani din Petroșani, care aseară după ora 21 în fața clubului școlar sportiv a fost agresat de un alt tânăr în vârstă de 24 de ani. Acesta a oprit mașina în drept cu el, a coborât și a aplicat o lovitură serioasă în figură. În urma pumnului primit, Laurențiu Negru a căzut la pământ și s-a lovit la cap, iar agresorul a dispărut imediat. Victima a fost transportată de urgență la spitalul din Petroșani. În serviciu de urgență a fost adus un tânăr, victima unei agresiuni, prezentând un traumatism craniocerebral acut închis, cu o toragie stângă, un traumatism toraco-abdominal. Era conștient, stabil din punct de vedere hemodinamic, ușor obnubilat datorită loviturii la cap pe care a primit-o. În urma investigațiilor făcute în serviciu de urgență a computer tomografiei, s-a decis internarea dumnealui în serviciu de neurochirurgie a spitalului nostru. Polițiștii efectuează cercetări pentru a stabili cu exactitate ce s-a întâmplat și de la ce a pornit conflictul dintre cei doi. La Poliția Municipiului Petroșani a fost depusă o plângere cu privire la incidentul produs în seara de 24 aprilie 2013 în zona școlii sportive Petroșani. În cauză s-a întocmit dosar penal în care se fac cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de loviri sau alte violențe și în funcție de evoluția clinică a părții vătămate și de concluziile medico-legale, se vor propune măsuri legale corespunzătoare. Dosarul penal este cu autor cunoscut. Agresorul, un tânăr de 24 de ani, a fost identificat și este cercetat în stare de libertate.